Bine v-am găsit, dragii mei! Astăzi am să vă arăt cum să faceți o mică casă, deci un fel de castel din niște bucățele, cam așa. Din toate astea o să-mi iese mie ceva. Toate. Așa. Deci mai întâi luăm această plăcuță. Plăcuța. Pentru prima casă vom avea nevoie, deci o vedeți, chestia asta se îndoaie și mi-am dat seama cum s-a făcut, pentru că m-am chinuit 10 minute să fac chestiile astea. Faceți așa, fel de gata casa. Trebuie să-i punem acoperișul, acesta este acoperișul. Așa. Uitați, ne și ceva. Înseamnă că chestia asta va veni pe aici pe undeva. Da, pentru că chestiile astea nu trebuie să se mai vadă. Așa. Deci, după cum se vede, am băgat prima casă aici. Iar vom face pe cealaltă mai mică. Bine, cred că am pus-o invers. Da, am pus-o invers. Acum am pus-o bine. Așa. E nevoie asta. Va fi altfel. Astea vin așa. Dragii mei. O vedeți? Cam așa arată. Pentru că vine aici. Hai de capul meu. Bine, nu este așa de ușor pentru că eu astăzi m-am chinuit cu chestia asta câteva minute bune. Deci așa. Așa. N-am pus încă acoperișurile, după cum se vede. Aceasta este o singură casă. Uitați, aici a venit. Așa, deci acum le voi pune chestiile astea. Uitați, primul lucru este gata. Asta vine aici. Deci uitați cum arată acum. Super. Asta știu eu că vine aici. Dragii mei, așa arată acum. Acum mai avem o mică căsuță care acum arată așa. În fel este legată de asta.
Uitați. Asta nu vine aici. Mi-am dat acum seama, pentru că aici vine turnulețul ăsta. Deci, mie asta mi-a ieșit până acum. Asta nu știu cum să pun, dar o pun eu cumva. Pentru că trebuie să-i scot niște chestioare. Așa. Bine, chestia asta nu pot să pun, dar până acum asta mi-a ieșit și asta am vrut să iese. Este un mic castel. Pentru vlogul de astăzi, asta am vrut să fac. Deci uitați cum arată așa. Cum arată așa. Deci mie mi se pare că a ieșit foarte drăguț. Deci asta v-am vrut să vă arăt astăzi. Ne vom vedea data viitoare cu ceva nou, promit. Deci ne vom vedea. Pa!